navă care, potrivit publicației britanice Daily Mail, este sub pavilion moldovenesc și care transporta circa 700 de pasageri în largul Greciei, a emis astăzi un semnal de ajutor din cauza unor persoane înarmate prezente la bord. Anunțul a fost făcut de Ministerul Grec al Marinii, citat de Daily Mail. Contactată de RTR Moldova, Ana Taban, ofițerul de presă al Ministerului de Externe de la Chișinău, a declarat că la moment instituția încearcă să stabilească dacă la bordul navei există într-adevăr cetățeni ai Republicii Moldova. În capitale, dar și la Bălți, Comrat și Cahul au fost instalate corturi unde cetățenii se vor putea încălzi și vor putea servi ceai fierbinte cu biscuiți. Potrivit Liliane Pușcașu, ofițerul de presă al Serviciului Situații Excepționale, în Chișinău astfel de corturi vor exista în fiecare sector. Acestea vor activa în regim non-stop timp de 5 zile, începând cu astăzi. La Bălți au fost instalate 2 corturi, iar la Cahul și Comrat câte unul. PSRM a înregistrat ieri 3 inițiative legislative care au fost semnate de toți cei 25 de deputați din fracțiunea parlamentară a socialiștilor. Primul proiect prevede denunțarea acordului de asociere, al doilea organizarea unui referendum republican consultativ pentru determinarea vectorului extern de dezvoltare a țării și al treilea se referă la declararea anului 2015 drept anul Marii Victorii. Postul TV Rusia 24 ore, transmiterea căruia a fost interzisă în Moldova până la sfârșitul acestui an, ar putea reapărea pe ecranele telespectatorilor noștri. Solicitat de newsmaker.md, președintele Consiliului Coordonator al Audiovizualului, Dinu Ciocan, a declarat că la 1 ianuarie 2015 expiră interdicția privind retransmiterea acestui post TV pe teritoriul țării noastre. Postul Rusia 24 a fost interzis în Republică la 4 iulie curent, în urma monitorizării de CCA la sesizarea fostului deputat liberal reformator Ana Guțu, care a acuzat că postul respectiv promova o politică agresivă. România va mai oferi suplimentar 5 milioane de euro pentru modernizarea grădinițelor din țara noastră. O decizie în acest sens a fost aprobată astăzi la ședința Guvernului. Astfel, de acest proiect vor beneficia în total 790 de grădinițe. Acordul de colaborare în această direcție a fost încheiat cu partea română în aprilie 2010. Consiliul de administrație al Băncii Naționale a Moldovei a decis ieri asupra majorării ratei de bază a dobânzii de la 4,5 la 6,5%. În decembrie, Banca Națională a majorat de 2 ori acest indicator. Astfel, pe 11 decembrie, această rată a crescut cu 1% de la 3,5% la 4,5%. În opinia experților economici, decizia BNM va duce la scumpirea împrumuturilor oferite de băncile comerciale. În perioada 22-28 decembrie, bugetul statului s-a completat cu peste 1,5 milioane de lei din viniete, potrivit datelor serviciului Vamal. Totodată, în aceeași perioadă, au fost depistate 11 cazuri de falsificare a vinietei și au fost aplicate amenzi în sumă de 19.000 de lei. Pe parcursul săptămânii trecute au fost eliberate în total 7.069 de viniete. Taxa pentru folosirea drumurilor Republicii Moldova de către autovehicule neînmatriculate în țara noastră variază de la 4 până la 50 de euro. Federația de tenis din Republica Moldova a organizat aseară ceremonia dedicată Galei Tenisului 2014. Evenimentul este unul tradițional deja în cadrul Galei, premiile fiind acordate pentru performanțe și rezultate sportive. Totodată au fost apreciate și persoanele care au susținut și au fost alături de activitatea Federației de tenis pe parcursul anului. Printre invitații de onoare ai serii au fost și Petru Lucinski și Mircea Snegur. Astăzi, opozantul numărul 1 al Kremlinului, Alexei Navalny, a fost declarat vinovat de justiția rusă pentru deturnare de bani în detrimentul filialei unei companii franceze. Navalny a fost condamnat la 3 ani și 6 luni de închisoare cu suspendare. Președintele Ucrainei, Petro Poroshenko, se va întâlni pe 15 ianuarie la Astana, Kazahstan, cu președintele rus Vladimir Putin, cancelarul german Angela Merkel, dar și cu șeful statului francez François Hollande. Oficialii vor discuta la întrevedere despre criza din Ucraina și posibilele soluții în rezolvarea acesteia. Democrata Hillary Clinton ar obține 54% din voturi față de 41% pentru republicanul Jeb Bush într-un eventual scrutin prezidențial în 2016. Cel puțin asta arată datele unui sondaj realizat pentru CNN. Jeb Bush are 61 de ani și este fratele mai mic al lui George Bush. Hillary Clinton are 67 de ani. Sondajul are o marjă de eroare de plus minus 3%.